per Kalinihta. Bella cosa, giornata del sole, che l'aria fresca dopo la tempesta. Te voglio bene. Ce să zic, italiano vero. Se mai întâmplă. Nu fi supărat. Ia. Pagă. Ghicește numele rețetelor secrete Lay's și poți câștiga 25.000 de lei. Nu uita, poți câștiga 1.000 de lei pe zi și o excursie culinară în Europa pe săptămână, doar înscriind codul promoțional.